Bine ați venit, dragilor din Zodia Scorpion, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru prima mică perioadă a lunii iulie, perioada cuprinsă între 1 până pe 5 iulie. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus, sau poate ascendentul în Zodia Scorpion, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, vă readuc aminte, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ce va rezona cu voi. Ca de fiecare dată, încă de la început, vreau să le mulțumesc dragilor de voi care sunteți aici alături de mine de fiecare dată prin intermediul like-urilor, comentariilor frumoase, gesturilor voastre de apreciere și gândurile voastre bune care se îndreaptă către mine, așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. Cei care sunteți pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Zise toate acestea, haideți să vedem și ce este important de știut pentru dragii mei din Scorpion în perioada 1 până pe 5 iulie. Ce este important, ce situație este importantă pentru dragii mei din... Sunt foarte multe, voi lăsa decât pe prima. Un urcuș. Încă o carte, te rog. Ia să vedem. Încă o carte, te rog. Aia este. Hei, ia să vedem ce avem noi aici. Ce avem așa? Se pare că voi sunteți într-o fază de progres. Dar un progres făcut pas cu pas. Un progres lent, dar sigur. Și pe parcursul acestui progres se pare că puteți avea parte și de ceva romantic. Ceva care să vă alunge toate grijile. Ceva care să vă dea acea stare de bine de care aveți nevoie. Putem vorbi de o relație care avansează pas cu pas. Sau pur și simplu putem vorbi de două situații total diferite. Una care, nu știu, merge pe partea profesională, când începeți așa să faceți pași mărunți, dar sigur pentru a crește. Și cealaltă parte, partea sentimentală, care va cunoaște și niște momente romantice care pur și simplu să vă facă să uitați de toate greutățile, de toate problemele, cel puțin pentru o mică perioadă de timp. Haideți să vedem acum și ce ne spune tarotul. Nu e rău deloc. Ce vine pentru dragii mei din Scorpion în perioada 1 până pe 5 iulie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental? Să vedem. Avem Marea Preoteasă, avem Turnul. Avem Steaua, nu cred. Și avem un 8 de bâte. Dragii mei dragi. Deci aici se vor întâmpla lucruri într-o această perioadă scurtă de timp, lucruri foarte importante și de anvergură. Haideți să le și clarificăm, să vedem. Clarificăm, te rog, pentru dragii mei din Scorpion, perioada 1-5 iulie, clarificăm Marea Preoteasă. Clarificăm Turnul. Clarificăm Turnul, te rog.
Mhm. Clarificăm steaua. Clarificăm 8 de bâte. Optul de bâte, te rog. Și clarificăm surpriza perioadei. Bun. Haideți să începem cu partea profesională. Și avem Marea Preoteasă. De unde vine ea? De la un paj de monede. Nu știu dacă zodiile de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, vă spun ceva pe partea asta muncii, a carierei profesionale. Cert este că voi în această perioadă vă veți asculta instinctul foarte mult. Înainte să luați decizii, înainte să alegeți tot felul de proiecte sau cum să spun eu, veți fi destul de înțelepte, în sensul că când e vorba de muncă, când e vorba de viața voastră profesională, nu veți alege sau nu veți lua decizii doar bazându-vă pe ceea ce vă place vouă, ci pur și simplu sau pe cele care vă atrag atenția. Nu. Veți fi foarte buni observatori, veți fi foarte atenți ce fac ceilalți înainte ca voi să vă implicați poate într-o colaborare sau într-o înțelegere, sau veți urmări foarte atent echipa în care lucrați, șefii, asociații, concurența. Asta pentru ca voi să înțelegeți mult mai bine situația. Vă veți documenta foarte mult înainte de a începe ceva nou. Cum ar fi, nu știu, dacă vreți să începeți vreun studiu, vreun curs, fie el online sau fizic, sau vreți să vă specializați în ceva, astea nu vor trece prin filtrul vostru. Fără ca, îmi cer scuze, nu m-am exprimat corect. Toate aceste lucruri, indiferent ce se întâmplă, asta ca o reformulare, indiferent ce se întâmplă pe plan profesional, voi veți filtra foarte temeinic, foarte înțelept orice informație, orice colaborare, orice lucru. Veți fi destul de posibil tăcuți, mai ales cei care lucrați într-un colectiv în această perioadă. De ce? Pentru că vreți să observați. De unde vine? De la acest paj de monede. Această atitudine vine de la posibil faptul că voi vreți într-adevăr să vă construiți ceva stabil cu ceea ce faceți acum. Voi sunteți dispuși, mai ales cei care aveți poate și ascendent în zodii de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn, cu atât mai mult. Da? Nu e obligatoriu că am mai primit un mesaj de la cineva și dacă nu am ascendentul în zodiile care le spuneți, eu am zis cu atât mai mult. Da? Pentru cei care au legătură cu aceste zodii. Dacă nu aveți legătură, nu aveți ascendent pe aceste zodii, nu se întâmplă nimic. Energia tot aia este. Deci, la voi, ideea este că vreți să construiți ceva stabil, sunteți dispuși să învățați, să munciți pentru acest lucru, sunteți dispuși să începeți, nu știu, orice curs, orice specializare, sunteți în, cum să spun eu, doritori de stabilitate pentru viitorul vostru. Sunteți dispuși chiar, nu știu, să învățați o altă meserie. Tocmai de aceea apare această energie a Marii Preotese. Ce mă intrigă pe mine este acest turn pe partea banilor. Ca să-l putem înțelege, haideți să vedem de unde provine el. Voi ați avut o perioadă în care, din punct de vedere financiar, lucrurile erau destul de în ceață, ca să spunem așa. Ați cam mers așa pe întuneric, poate doar ghidați de ce vă spunea intuiția, pentru că vis-a-vis poate de o anumită situație financiară lucrurile nu au fost atât de clare. Posibil să fie avut, nu știu, parte de situații legate de bani dintr-un anumit contract nu foarte clar, dintr-o anumită înțelegere nu foarte bine explicată, sau să fie apărut tot felul de cheltuieli ascunse în care voi a trebuit să verificați tare bine
atent anumite documente sau pur și simplu ați simțit o anumită nesiguranță legată de bani, mulți dintre voi. Acum, avem un 3 de monede care se pare că duce la acest turn în mod direct. De ce? Pentru că e posibil ca voi să fi aplanat, ca să spunem așa, aceste situații neclare, aceste cheltuieli care parcă nu își găseau o explicație sau a apărut așa din negura nopții. Voi ați încercat, nu știu, să aduceți un venit din foarte multă muncă, dintr-o planificare foarte atentă, posibil mici sume din anumite colaborări, pentru că ați vrut să vă reorganizați resursele. Acum, ideea este alta. Ori voi sunteți prea fixați pe un anumit rezultat imediat, dintr-o combinație, dintr-o colaborare financiară și cu alte persoane, și asta va duce la acest turn. Turnul în această situație îl văd ca pe o... Poate să reprezinte o cheltuială total neașteptată. Nu știu, că ți apare ceva, se strică în casă. Ai probleme cu mașina. Cei care aveți, desigur. Pierzi o anumită sursă de venit sau pierzi un anumit contract important legat de bani. Știți ce se întâmplă? Paradoxal este câteodată nevoie să renunțați rapid la ceva, că e fie investiție, afacere, care nu mai funcționează și care o vezi că pierzi bani într-una. Vă dau un exemplu simplu și super concret și cu siguranță mulți dintre voi v-ați lovit de această situație. Un exemplu, mare atenție, care poate sau nu să rezoneze cu voi. Aveți, nu știu, un automobil care de o grămadă de vreme, când zici gata, acum merge, mai trebuie să-i mai schimbi ceva și mai trebuie să-i mai bagi niște bani. Asta poate fi reprezentat de către turn. Exact când tu zici gata, mă stabilizez, gata, nu se mai întâmplă nimic, apare acest turn. Deci turnul nu înseamnă neapărat că te apuci la bătaie cu alții pentru bani. Că poate să fie și asta, ar putea să fie. Ar putea să fie o discuție foarte aprinsă cu anumite energii cu care voi ați avut o înțelegere financiară. Da, poate să fie și asta. Dar, de asemenea, poate să fie ceva neașteptat care vine în viața voastră, dar nu vine întâmplător. Aici vreau să ajung. Ceea ce vine în această perioadă vine de fapt să vă trezească. Să vă arate că respectiva situație, respectiva problemă care apare, este de fapt, ar trebui să spui niște întrebări dacă mai merită sau nu. Să te lupți pentru acea problemă, acea situație, acel lucru. Da? Deci nu vine întâmplător. Mergem mai departe. Pe partea relației avem steaua. Steaua care vine după un 6 de spade și un 4 de cupe. Dragii mei, am văzut bine că apare romantismul. Apare romantismul în viața voastră și se pare că după o perioadă în care în relația voastră posibil ați avut așa un sentiment de nemulțumire, o lipsă de entuziasm, a apărut rutina, a apărut lipsa noutății, comunicarea era una nu foarte slabă între voi, a apărut un 6 de spade care e ca și cum ceva, sau poate unul dintre voi, sau poate ambii parteneri, ați decis să depășiți toate aceste lucruri, să vă reconectați, poate au avut loc și mici conflicte, da? În care ați văzut totuși că poate partenerul vostru vă oferă sprijin, în care poate ați avut dialoguri constructive de data aceasta și ați încercat să găsiți niște soluții împreună. Lucru care duce la
Steaua care ne vorbește de o perioadă de vindecare, o perioadă în care dificultățile rămân în urmă. Da? Voi, ca și parteneri de viață, reîncepeți să aveți mai multă încredere unul în celălalt, reîncepeți să vă faceți planuri împreună de viitor, să aveți vise împreună și eu aș zice că pentru unii dintre voi, toată această energie atât de faină vine în urma unei călătorii, în urma unui drum, în care voi parcă vă redescoperiți. Cei singurei, la voi aici ceva se întâmplă foarte rapid. Nu știu dacă zodia Săgetător va avea ceva de văzut cu această rapiditate, dar pe plan sentimental, cei singuri aveți parte, se pare, în această perioadă de o întâlnire foarte rapidă. O experiență socială foarte plină de energie la un eveniment sau la o întâlnire pe nepusă masă, așa, o întâlnire foarte neașteptată, prin intermediul prietenilor, nu știu. Cert este că există o dinamică socială foarte tare, foarte bună și voi sunteți dispuși să interacționați foarte activ. De unde provine această energie? De la, cum am mai spus, oricineva din Săgetător, nu e obligatoriu, ori de la o energie care, cu moderație aici, spune că, cum să spun eu, aveți ceva în comun, vreun hobby, ceva. Aveți ceva care, practic, cum să spun eu, vă place ceva. Ați descoperit într-o anumită persoană, care poate sau nu să aibă legătură cu zodia Săgetător, niște lucruri comune, sau cel puțin unul, dar care pentru voi este important. Pe de altă parte, poate că unii dintre voi aveți lună, Venus sau poate chiar ascendentul în Săgetător. În această situație, pentru voi, dragilor, voi v-ați folosit timpul, ultima perioadă, în așa fel încât să vă echilibrați un pic viața voastră emoțională. Ați fost foarte atenți pe dezvoltarea voastră personală, pe cum vreți voi să arătați, ceea ce vă face pe voi să vă simțiți bine. Și toată această energie atât de moderată și de echilibrată duce la acest 8 de bâte, așa cum am mai spus, ca voi să aveți șansa unor întâlniri rapide, unor experiențe importante, interesante, în care efectiv voi veți profita de toată această dinamică atât de activă. Surpriza pentru voi în această perioadă, avem un 10 de spade, care cu siguranță va avea legătură cu acest turn, care vine din partea unui rege de bâte. O dezamăgire poate vis-a-vis de o zodie de foc, Berbec, Leu, Săgetător. Nu e ceva ce voi, să zicem, nu ați putea duce, dar știți cum e, mai bine un adevăr gol-goluț decât o minciună frumos îmbrăcată. Nu știu, poate fi vorba despre orice. Eu tind intuitiv să cred că e vorba de partea asta a bănuților, dar poate să fie pe orice plan al vieții. Tind să cred. De ce? Pentru că este singura zonă care ar putea pe voi în această perioadă să vă afecteze, să spunem așa, cel puțin la nivel psihic, la nivel mental. Acest 10 de spade totuși are două tăișuri, logic. Poate într-adevăr să arate un sfârșit inevitabil, să arate o situație care trebuie să se încheie, chiar dacă este dureros. Pe de altă parte, să știți că ne poate arăta o eliberare, o concluzie care va anunța după această energie o etapă nouă, mult mai curată și mult mai clară în viața voastră.
Este într-adevăr cu acest rege de bâte, aș spune că poate să vină și sub forma unei lecții pe care voi o învățați, că regele de bâte poate să ne vorbească și de o autoritate, o instituție, care practic îți concluzionează ceva care poate nu o să vă convină așa de tare, dar este necesară. Și odată cu ea, în sfârșit, încheiați ceva care nu mergea cum trebuie. Da? Poate să fie și o autoritate, dacă nu e neapărat o energie fizică. Haideți să vedem, poate să fie și altceva. Nu știu, voi cum am văzut aici, de asta zic că mă leg foarte mult de partea bănească. De ce? Pentru că aici e clar, e ceva care nu a fost foarte clar. O situație financiară care oricum nu s-a văzut limpede de la bun început. Sau începuse să nu se vadă atât de limpede. Și a adus acest turn. Dar în felul acesta, în sfârșit, puteți scăpa chiar dacă un pic șifonați. Haideți să vedem și care este mesajul final. Tăcuta Ali. Ia să vedem. Câteodată un însoțitor care merge în liniștea ta niciodată nu te va părăsi. Ce profund e mesajul ăsta. Dragii mei, nu știu dacă mulți dintre voi aveți mascote. Un cățeluș, o pisicuță sau și una și alta, sau un papagal, nu știu, orice animăluț care este în preajma voastră și care de multe ori, poate chiar fără să vă dați seama, v-a adus o anumită liniște în momentele voastre cele mai tulburi. A fost acel suflet mic și neînțeles de multe ori, care a simțit că voi aveți nevoie de un soi de sprijin. Pe de altă parte, aș putea merge mai departe și să cred că există o energie lângă voi pe care nu vorbește mult, dar care este acolo când voi aveți nevoie. Poate să fie și nu știu, cineva din zona voastră foarte intimă, nu știu, că e copilul vostru, nepot, prieten. Este cineva care în general nu vorbește foarte mult, dar care în momentul în care stă lângă voi, știți că și tăcerea vorbește. Sunt momente în viață în care și tăcerea vorbește. Este acolo lângă voi. Și în această perioadă, această energie, fie ea sub forma unei mascote, fie ea sub forma unei energii fizice, va fi acolo lângă voi, când veți avea nevoie. Bun, dragilor, cam aceasta a fost lectura pentru voi, pentru aceste prime 5 zile de iulie. Eu vă mulțumesc tare mult că mi-ați fost alături și cu siguranță o să ne vedem și la următoarele lecturi, dar până atunci, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și desigur lăsați ca pacea, liniștea, credința și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.